În epistola către Filipeni, la capitolul 3, cu versetul 19, stă scris: sfârșitul lor va fi pierzarea. Dumnezeul lor este pântecele și slava lor este în rușinea lor și se gândesc la lucrurile de pe pământ. Bruxismul sau scrâșnitul din dinți poate fi o formă de manifestare a supărării sau a mâniei, în foarte multe cazuri manifestându-se în somn, în mod inconștient. Cauzele pot fi multiple: malocluzie dentară, stres, furie, anxietate, frustrare, etc. Estetica dinților e o tragedie pentru unii, în timp ce alții nu sunt interesați prea mult. Biblia spune în Evanghelia după Luca, la capitolul 13, cu versetul 28, citez: va fi plânsul și scrâșnirea dinților. Aceasta fiind ultima formă de a-și plânge sfârșitul alegerilor lor. Pentru ei, lucrurile importante în viață erau alimentele, îmbrăcămintea, onoarea, confortul și plăcerile. Lucrurile care privesc cerul și veșnicia nu le tulburau cu nimic bălăcirea în noroiul acestei lumi. Ei își vedeau mai departe de îndeletnicirile lor, de parcă ar fi trăit veșnic pe acest pământ. Oamenii trebuie să aibă ceva în care să-și pună dragostea. Cei care nu vor să trăiască pentru Dumnezeu și pentru lucrarea Lui, vor trăi pentru pântecele lor și pentru lucrurile de pe pământ. Dacă nu trăim în totalitate pentru un scop înalt, este sigur că ne vom pierde vremea și viața. Oare vremea aceasta? Vorbește despre puterea inegalabilă a lui Hristos, vorbește despre slava sa. Tot cerul este interesat de mântuirea noastră. Îngerii lui Dumnezeu, mii și de zeci de mii de ori, zeci de mii, sunt însărcinați să le slujească celor care vor fi moștenitori ai mântuirii. Ei ne păzesc de rău și resping puterile întunericului care urmăresc nimicirea noastră. Nu avem oare motive să fim mulțumitori în fiecare moment, chiar și atunci când există aparente încurcături pe cărarea noastră? Estetica danturii astăzi se poate îmbunătăți foarte mult și chiar bruxismul are leac. Dumnezeul cerului, cel veșnic și atotputernic, e un Dumnezeu gelos și dorește să trăim doar cu El. Ce zice să faci chiar astăzi un control la marele medic? Așa cum spunea David pe vremuri: cercetează-mă, Dumnezeule, și cunoaște-mi inima, încearcă-mă și cunoaște-mi gândurile. Pentru că unde este comoara voastră, acolo va fi și inima voastră, spunea Domnul Iisus. Fă-ți și un control la medicul stomatolog de încredere și vezi ce-ți spune cu privire la dantura ta.